Bună și bine ați venit într-un nou vlog. Am intrat în atelier când e căldura cea mai mare, 35 de grade. Dar vreau să mai fac ceva din mărgele cu gorilă, numai o singură chestie mai am de făcut. Și apoi să încep să pictez unele pagini și eventual să fac și desenele acelea micuțe care vin pe tapet. Însă înainte am de făcut un mic, foarte mic shopping haul. V-am zis că mă duc la Pepco și am fost și la Kaufland și la Lidl, așa că am luat câte ceva de la Lidl. De la Pepco am luat chestia asta de travel cu 3 lei și sincer nu cred că o voi pune la bagaj sau ceva de genul, însă o voi folosi, eu știu, ca un charm pentru jurnal de travel, pentru că mi se pare că arată foarte, foarte fain. Așa, vibe acesta, de mare. Apoi, cred că atât am luat de la... Nu, am mai luat un astfel de caiet cu hârtii colorate ca să mai pun în jurnalele acelea, pentru că am folosit cam tot ce aveam a doua pagină și pe asta am dat 2 lei. Sincer nu mi se par scumpe deloc. Și am mai luat la 3 lei chestiile astea cu cifre și litere. Tot așa, ca să eventual să scriu travel sau ceva pe ele. Apoi de la DM cu 10 lei am luat șervețelele acestea și mă gândesc să pun pe pagini, pe o pagină sau eu știu, o să fac un buzunăraș cu așa ceva. Și de la Lidl, nu, tot de la Pepco, am zis că mă duc să iau cutii din acelea pentru grădina aceea Zen, dar din păcate nu am găsit pe dimensiunea aceea. Așa că am găsit cutii mai micuțe și am dat pe una 5 lei. Și am luat 3. Mă gândesc să, în zona aceea unde am dulapul pentru art journal, am o porțiune care nu e doar sertar, doar raft și nu e acoperit, așa că mă gândesc să folosesc cutiuțele acestea ca să depozitez, să fie cât de cât aranjat, că în rafturi, ca să fie ordine, trebuie să fie aranjate cât de cât ok. Și de la Lidl cu 15 lei am luat caietul acesta de craft. O să-l și desfac să vedem ce hârtii sunt înăuntru. Ați văzut că eu am multe, dar nu m-am putut abține. Mania shoppingului cu chestiile astea. Mi-a plăcut și printul așa de vară, așa, cu pepeni. Astea sunt cartoane destul de groase. Acesta este cu flori, cu floarea soarelui. Are și stickere și fetru din acesta. Mă gândesc că poate aș pune un fetru totuși. O să văd. Ăsta e așa, cu textură, nu știu, nu se vede pe cameră, dar are o textură așa de valuri. Acesta gri așa e cauciucat. Toate astea sunt cartoane. Dar cred că pe undeva am și hârtie. Cred că astea sunt hârtii. Și am și hârtii veline, ia vedeți. Pe verde, pe portocaliu, cred că 2 sunt. Ar fi fain să
Sunt curioasă dacă merge să fac pe hârtiile acelea pe care le am de la librărie, să fac să le colorez, eventual să văd dacă se și colorează. Și așa. Și aici cred că sunt imagini de frunze, flori și diverse chestii pe care le poți face cu chestiile astea. Aici aveți ce poți face cu ele și ce imagini sunt pe hârtia aceasta. O să văd dacă le fac, deși nu cred. Și am mai luat un caiet așa mai mare, tot pentru pattern-urile acestea. Cred că, sincer, într-un jurnal o să folosesc și din paginile astea. Ia, priviți aici. Pe spate este alb, deci mă gândesc că aș putea să decupez chestia asta. E câte o pagină din fiecare. Deci nu e atât de mult. Desenele astea le-am putea face și noi, ca doodles. Da. E bine și să le ai deja făcute și acestea le putem decupa, florile acestea. Și poate o să și decupez, că au și pe spate astea. Și fructele cred că au. Și pe o parte și pe cealaltă și animăluțele. Oh, și aș putea să decupez gorila. Și păsări aici. Și apoi aici sunt pagini de diverse culori, dar sunt cartoane. Așa că astea am cumpărat, pe asta tot 15 lei am dat. Asta am cumpărat ieri. Sincer, cheltui destul de mulți bani, dar nu numai pe chestiile astea. Însă acum vreau să fac gorila. Nu știu exact cum o să fac chestia asta. Aseară n-am mai putut să stau în atelier pentru că deja ajunsese la 40 de grade și am crezut că și leșin aici. Așa că acum am trezit mai de dimineață, sper să reușesc să fac câte ceva. Vreau să fac imaginea aceasta cu gorila, cu mărgeluțe și să termin practic mărgeluțele pentru jurnale. Și apoi vreau să pictez animăluțele acelea care vin pe tapet și eventual și paginile. Dar am o mare veste, puii lui Chirăici au zburat din cuib. Din păcate n-am reușit să filmez exact când au zburat. Asta este, dar au zburat acum. Însă în ultimul cuib sunt alți doi puișori care deja scot capetele, așa că ce e aici, un scandal de nedescris. Și ăștia de aici, de lângă mine, care săraci nu știu pe ce lume sunt și ce fac. Ieri cred că a nimerit un pui în cuibul lor și a fost o noapte în 3. Da. Acum însă o să mă apuc să fac asta, că o să vină deja sunt 27 de grade la 9 dimineața și nu știu cât voi rezista, dar vreau să fac cât mai mult și o să văd cât rezist în căldura asta astăzi. Pentru maimuțica nu am partea aceea de gri deschis, deși nu știu exact cu ce să fac. Să fac oare cu un crem. Mă gândeam să fac cu mov, dar acum uitându-mă mi se pare cam prea închis. Așa că o să folosesc galbenul acesta, așa mai cremul acesta. Da.
Trebuie să adun toate astea și ne vedem după. Până la urmă l-am găsit pe acesta, care este mult mai micuț. Sper să îmi intre. Deși nu știu zău dacă îmi va plăcea, dar o să vedem. El așa ar arăta făcut. Bineînțeles că eu nu am griul acela și mă gândesc dacă să nu cumva să folosesc alb. Da, o să încerc să-l fac pe acesta și mai vedem. Ce e de pui ăștia, așa ceva, n-am avut niciodată așa urlători. Sincer, nu prea mă încântă pe mine gorila asta, dar o să o fac pe asta pentru că alta nu am și sper să-mi intre aici. Mi se pare destul de dificil de găsit chestii cu gorile pentru mărgeluțe din astea. Și nu am nici culorile, n-am niciun gri pe mărgele. Așa că o să folosesc tot aceleași culori pe care am vrut să le folosesc înainte. Și vedem de aici. Nu mai am chiar foarte multe cu negru, așa că o să pun și cu maro de acesta și da, să vedem ce iese.
Acestea sunt cele 3 decorațiuni pe care le-am făcut din mărgelele acelea presate cu fierul călcat. Și acestea vor rămâne singurele pe care le voi face, pentru că nu mai am nici negru din acesta și sunt foarte mari consumatoare de timp, așa că acestea vor fi singurele. Iar acum voi trece la pictat paginile ca să încep să le cos și voi vedea dacă mai fac și decorațiunile, desenele acelea pentru tapet, pentru că deja sunt 32 de grade aici în atelier, așa că murim de cald. Astăzi, a treia zi, o să vă arăt ce am lucrat ieri, aseară până mai târziu. Am făcut câteva din paginile acestea, le-am desenat. Doar am dat cu strop și am făcut câteva decorațiuni așa pe ele. Și mă gândesc să fac mai multe chestii. Am făcut și pe chestia asta, am dat cu stropi. Am făcut și pe buzunarelele acestea și acesta și am dat și pe imaginea aceasta. Astea sunt la fel ca rândul trecut. Mă gândeam să fac acum desenele acelea, dar e deja târziu și nu mai are rost să le fac, așa că o să mai continui să pictez la paginile acestea. Și mi-am adus, oare mi-am adus? Așa cum am adus. Din prima parte mai am paginile acestea, cred că am pus mai multe decât am pus rândul trecut. Și vreau să termin un jurnal în seara asta și apoi o să fac și la celelalte. Aș vrea să am cam aceleași decorațiuni așa pe pagini, cel puțin în mare. Pagina asta e puțin ruptă aici, că a fost pe repede înainte și n-am avut grijă, așa că o să o tai puțin. Dar sincer îmi place foarte mult cum vin aceste pagini așa decorate frumos, așa că mă gândesc să le folosesc toate paginile, să le colorez. Și mai am și chestiile acestea micuțe, tot felul de hârtii pe care tot așa aș vrea să le desenez. Pasta aceasta de structură, aceasta fină, sper că asta fină este, sau? Și e cealaltă, în fine. Și mi-am adus și chestiile astea pe care le am pentru a da diverse forme, așa că am și chestia asta rotundă. Aș putea să pun un șervețel pe el și să-l fac ca și buzunărel, o să văd. Iar mai am diverse chestii, de exemplu frunzele acestea, și cred că ar da bine pe câteva pagini și apoi aș interveni cu puțină culoare, sincer. Am și steluțele acestea și păsărelele și sincer păsărelele chiar le-aș face, dar cred că le-aș face nu cu pastă de structură. Nu știu ce să zic, o să văd. Și am și chestiile astea și cred că undeva era un panda, nu. Dar pisicuțe și tot felul de chestii aș putea să fac.
O să văd. Însă mi-am adus toate astea ca să am, ca să le am la dispoziție. Așa că o să mă apuc de lucru și vedem apoi ce mai facem. O să mă opresc aici, n-am făcut foarte mult astăzi. Trebuie oricum să aștept să se usuce chestiile astea și mă gândesc că poate mai fac câteva și în paginile din celelalte jurnale, dar o să mă duc în casă pentru că deja s-a înnorat acum și nu se mai vede mai nimic. Am făcut chestiile astea și sincer îmi plac foarte mult. Îmi place cum au ieșit așa și chestiile astea am dat cu alb, nu știu cât se mai vede acum la lumina aceasta. Și cam atât am făcut. Acesta și pagina aceasta. Dar merge foarte greu. Mâine sper să mă scol mai de dimineață. Astăzi nu m-am simțit bine deloc și de-abia am intrat în atelier. A fost și foarte cald, așa că sper să fie mai ok mâine. Văd că începe să plouă. Să dea Domnul, ca să se mai încălzească, să se mai răcească. Dar da, cam atât pentru astăzi. O să închei video. O să-l fac astăzi în loc de ieri. Și mâine mai vedem ce mai facem. Așa că dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal și noi ne vedem mâine.